mumiile din Tarim au fost descoperite începând cu 1974 de către exploratori precum Sven Hedin, Albert von Lecoq și Sir Aurel Stein, în inima deșertului Taklamakan, din nordul Tibetului. Ele au bulversat lumea științifică pentru că răstoarnă câteva teoreme cu care am fost obișnuiți. Ce caută o populație de tip caucazian în China și cum a putut crea o civilizație de asemenea anvergură? Sunt două întrebări la care se caută încă răspuns. Aceștia au descoperit întâmplător mumiile în căutările lor privind antichitățile din centrul Asiei. Începând din acest moment, multe mumii au fost găsite și analizate, majoritatea dintre ele fiind expuse astăzi în cadrul muzeului Xinjiang. Marea majoritate a mumiilor au fost descoperite în partea estică a bazinului Tarim, în zona Lop Nur, Sube și lângă Turfan, Croran, Cumul și în partea sudică, Khotan, Mia și Chiemo. Oamenii îngropați aici au decedat în urmă cu aproximativ 4000 de ani și, totuși, trupurile lor au fost foarte bine conservate, descompunerea naturală fiind evitată din cauza atmosferei uscate și a solurilor alcaline din bazinul Tarim. Acest aspect a dat oamenilor de știință posibilitatea de a studia corpurile lor fizice, craniu, trăsături, înălțime, veșmintele cu care aceștia au fost îngropați precum și darurile funerare. Printre cele mai interesante mumii descoperite în deșertul Taklamakan se numără omul din Cerșen, o mumie veche de 3000 de ani. Este un bărbat de peste 2 metri, cu plete lungi, blond roșcate, îmbrăcat în haine din piele frumos croite. A fost probabil o fostă căpetenie locală, iar cercetările au arătat că trupul lui fusese uns cu balsam și s-a conservat atât de bine, încât acum îi se văd și tatuajele de pe față. Frumoasa din Noulan datează de acum aproximativ 4000 de ani. Ea a avut la moarte aproximativ 40 de ani și a fost îngropată cu un coș de cereale. Această femeie are părul roșu și poartă un fel de haină de pânză de tartan, lână de oaie și capră. Surpriza a apărut atunci când în laborator s-a aflat că materia prima a țesăturilor provenea de la rase de animale domestice care pe atunci trăiau doar în Europa. Prima mumie toharina nordică a fost descoperită în 1989 și este o femeie cu părul lung, blond, foarte bine conservat de atmosfera aridă. Bazându-se pe membrele ei parțial dezmembrate și datorită faptului că ochii ei au fost scoși din orbite, arheologii cred că ea a fost victima unui sacrificiu uman. Un băiețel mumifiat, care avea aproximativ un an, a fost găsit în același mormânt. De asemenea, se consideră că a fost victima unui sacrificiu uman și că a fost îngropat de viu. Mumia unei femei tocariene cu părul lung, roșcat, perfect conservat, articolele din material țesut, identice cu stofa celtică, au dovedit foarte clar originile indo-europene ale toharienilor. Această femeie avea aproximativ 40 de ani și a fost descoperită în camera principală a aceluiași mormânt. Statura sa înaltă, nasul mare și părul său roșcat indică faptul că ea a fost de origine europeană. O echipă de chinezi și americani care au lucrat în Suedia au testat 52 de mumii, inclusiv mumia numită Frumoasa din Noulan. Cercetătorii au confirmat că mumiile sunt descendenți ai populațiilor din Eurasia de Vest. Descoperirea este extrem de importantă pentru că se leagă astfel estul de vestul Eurasiei în primele stadii ale civilizației, respectiv epoca bronzului și începutul epocii fierului. Oamenii de știință chinezii au ezitat înainte de a da acces la probe de ADN, deoarece au fost îngrijorați de creșterea naționalismului uigur care o privesc pe Frumoasa din Noulan ca pe un simbol național și pentru a preveni jafurile monumentelor naționale de către străini. În 2007, guvernul chinez a permis unei echipe National Geographic, conduse de Spencer Wells, să examineze ADN-ul mumiilor. Wells a fost capabil să extragă ADN din interiorul mumiilor și rezultatele preliminare indică că acestea nu au avut o singură origine, ci au provenit din Europa, Mesopotamia, India și alte regiuni care urmează să fie stabilite. Victor Meyer, un profesor de literatură și religie chineză și indo-iraniană de la Universitatea din Pennsylvania, specialist în cadavre vechi și coautor al lucrării Mumiile din bazinul Tarim, apreciază, pe baza probelor disponibile, că în primii 1000 de ani după ce a trăit mumia numită Frumusețea din Noulan, toată populația din bazinul Tarim a fost de origine caucaziană. Popoarele din Asia de Est au început să apară în zona de est din bazinul Tarim cu aproximativ 3000 de ani în urmă, iar populația uigura a sosit după anul 842 înainte de Hristos.
Mer apreciază că noile dovezi ne impun o reexaminare a cărților vechi chineze care descriu figuri istorice sau legendare de mare înălțime, cu ochi albaștri sau verzi, nasul lung, bărbi pline și păr roșu sau blond. Unii cercetători fac o legătură pe baza izoarelor vechi între popoarele indo-europene din zona Mării Negre și mumiile din bazinul Tarim. Un argument în favoarea acestei ipoteze ne poate veni de la ceramica de Cucuteni. Ceramica din cultura Cucuteni este unică în Europa, găsindu-se unele asemănări, destul de pregnante, doar între ceramica Cucuteni și o ceramică dintr-o cultură neolitică din China. Între cele două culturi este o distanță de timp foarte mare, cea din China apărând după circa un mileniu față de cea de la Cucuteni. Acest lucru poate fi explicat doar printr-o deplasare a populațiilor. Expertizele ADN demonstrează că mumiile din deșert au o genealogie complexă, întinsă din Europa vestică până în India, din stepele Asiei centrale până în Mesopotamia și China. Acest aspect poate duce la concluzia că, pe lângă rolul de încrucișare de drumuri, Tarimul a fost și centrul unei civilizații necunoscute până acum, un soi de turn Babel, unde trăiau neamuri diverse, care s-au combinat între ele.